20.05.2022. Votăm pentru consilier. Cine este pentru? Împotriva, abține. 15 voturi de abținere. Pe ordinea de zi, abținere de astăzi, avem 28.05.2022. Ea trece ordinea de zi, 8 proiecte. Pentru luna desfășurarea acestei nu cum ca proiect 7 peste urmea de zi să fie discutat după proiectul 8 peste urmea de zi, supunem la votul urmea de zi. Domnul consilier, cine este pentru? Împotriva, nu mai mulțumesc. 15 voturi de abținere. Proiect de hotărâre numărul 1, privind aprobarea rectificării bugetului local și a fost, cer scuze, dacă există incompatibilități, că persoane consilieze, nu fi colegi, care nu vor să participe la un da. Proiect. Eu la proiectele care se și eu la proiectele urmea. Da, da. Proiect de hotărâre numărul 1 privind aprobarea rectificării bugetului local și a bugetului instituțiilor publice și activităților financiare parțiale din interiorul public de anul 2023. Comisie de mediu. Aveți favorabil. Urbanism. Favorabil. Cultură. Favorabil. Buget. Favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Domnul primar, nu am dat nimic focus la acest rezultat cu comisii. În următoarele poziții. Se alocă suma de 12.000 de lei pentru deplasarea echipelor sportive și a maturilor din muzică sport la concursurile regionale, inclusiv în data, care în anul în care este la Episcopa. Iată, v-am promovit. La liceul pedagogic se alocă suma de 17.000 de lei pentru efectuarea integrării unității de învățământ. Sumele aferente pentru aceste alocări vor fi acoperite din amenzile de finanțe. La liceul Mihai Eminescu, suma de 50.000 de lei pentru inițial un proiect pentru acoperirea cheltuielilor din încălzire și luminar, se vor distribui astăzi 20.000 de lei pentru material și serviciu cu caracter funcțional, 20.000 de lei pentru bunuri și servicii, și suma de 10.000 de lei pentru obiecte din metal. Și aceste modificări sunt operate în platformă, le avem și mai mare. Da, maxim. Să punem timp. Da, discuții? Să consemnăm un proces pe da. Domnul președinte, ca să putem face legătura între proiect și putere. Da, s-a depus un pic cu cele. Ok. Da. Discuții? Întrebări? Domnul coleg? Nu, supunem acum. Votăm, domnul consilier, cine este pentru aplicarea proiectului, împotrivă, abține, cu abținere, 15 voturi pentru, hotărârea a fost adoptată de președinte. Proiect de hotărâre numărul 2 privind aprobarea execuției bugetare de la data de 31.03.2022, Comisiile Mediu. Aveți favorabil. Urbanism. Cultură. Favorabil. Buget. Favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Mai doriți să completați ceva? Nu, toate lucrurile reprezentate în comisie nu am am văzut. Aveți discuții? Nu, spune la votul. Cine este pentru domnul consilier? Împotrivă, abține, 16 voturi pentru domnul consilier. Mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 3 privind reîncadrarea și salarizarea personalului tehnico-administrativ din cadrul Spitalului Municipal de Urgență Elena Verdi Mantova, pe anexa 7 din legea cadru numărul 153, pe 2017. Comisiile buget. Favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții? Nu sunt? Supunem la vot prima. Cine este pentru domnul consilier? Împotrivă, abține, 16 voturi pentru. O neparticipare. 15 voturi pentru și o neparticipare. Vă rog să menționăm pentru procesul de neparticipare. 16. Am mai făcut. Suntem 17. Am înțeles. Mulțumesc. 4 proiecte hotărâre privind aprobarea bilanțului contabil și contului de profit și pierderea ATR-ului de pe Raizele Sadonare în anul 2021. Comisiile buget. Favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Domnul director, mai aveți ceva să-mi completați? Nu se zice astăzi în comisie. Ok. Atunci am o întrebare, dar nu are nimic. Conform datelor prezentate de dumneavoastră, în anul 2021 a scăzut productivitatea muncii de la 145 la 134. Deși firma, după cum știm, a făcut investiții în utilaje performante anul trecut, avem repartitor asfalt, motovegetator, freză asfalt, la un total de aproximativ 1.100.000 lei.
Unde se regăsește câștigul din această investiție, dacă productivitatea nu ne găsim? Deci, repartorul de asfalt a fost luat în... În trimestrul 1, adică avem... Și am dat un mic exemplu, mai sunt cazuri. Domnul președinte, dacă vrea domnul director, aici se scrie vorba de o analiză complexă, este de o analiză creștă. Dacă am dat de comisiile întrebare, se putea veni de gătea. Rămâne să facem o analiză și prezint partidare. Acum te-a pus să fac toate cifrele, trebuie să ai faci o analiză dacă este vorba de o productivitate mai mică, nu? Nu de volumul lucrării, de productivitate. Dar nu prima, dar am văzut că odată ce am observat, am făcut analiza asta, mi-am și prezentat-o la mapă. Am observat această scădere, credeam că se și întreabă, cum să întreb eu de unde productivitatea mai mică. Erau întrebări pe care și le-au pus și dumneavoastră, dar într-adevăr, să se protejeze, nu le-au prezentat în proiect, am vrut să știu dacă. Da, am înțeles. Aștept un răspuns, așa cum nu le-am primit nici pe celălalt. Mulțumesc. Domnul președinte, dacă îmi dați voie, da. Sigur, productivitatea este un indicator foarte important, un alt indicator foarte important va fi și calitatea lucrărilor prestate de entitatea economică respectivă. O analiză care să țină cont de mai multe aspecte și care să fie, zic eu, cât mai reprezentativă pentru ce activitate va avea. Domnul Sunt că rezolvezi totuși o societate care e în administrarea prosului local. Și dacă să nu-i punem în dificultate, aș dori să-i lăsă. Liniștit să-și facă cranul și... Am pus o întrebare, și am pus în dificultate, am pus întrebare. Nu aveți întrebări, să ne numim? S-a întrebat mai mult dificultate. Ai dorit să cineva să intervină? Domnul, unde ați spus eu? Să punem la vot, domnule consilier. Cine este pentru adoptarea acestui act? Împotrivă? În vot împotrivă, hotărârea a fost adoptată. Mulțumesc. Vă rog, telefonul mai jos. 5. Proiecte de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli la DSDP realizării statului pentru anul 2022 și estimări pentru anii 2023 și 2024. Comisie Buget. Juridic. Discuții. Dacă mai există completări la comisii, așa cum s-a sugerat. Da, modificat în anexă. Nu apare nimic pe patron. Am venit așa cum au. Discuție. A spus că... 429.000 de lei de surse proprii pentru investiții și 5 milioane de lei fondul neamunțat. Însemnând fonduri, să spunem, europene. Europene, da. Și domnul director, vedeți că suntem surprinși dacă a fi bine să aduce și elementul sau decidentul economic, dumneavoastră. Asta este menetă. Și vorbeam pe un președinte o chestiune de economic. De fapt, o analiză de economic. O să o facem și o să o transmitem. O secundă, vreau. Anexa 4. Da, anexa 4. Știu că e anexa 4. Vreau să văd dacă ați modificat coloana. Erau goale acum, două. De asta mi se pare... Pagina 4. Nu știu exact care este modificată. Apare anul coloana goală. Deci coloane sunt goale. Da, mulțumesc. Alte intervenții. Trebuiau la 1 mai, dar am înțeles că au fost ceva probleme și au fost retras. Proiectul este făcut numai astfel de voi. Deci e vorba de 6 milioane de lei, nu? 5 milioane. 5 milioane și da. Ceva. Este vorba de o stație de asfalt,
cu capacitate de 60 de toni, o freză de asfalt și un autocamion. Și nu vă temeți că dacă vă dotați așa de bine, o să scadă productivitatea așa mai mult? Nu. Stați liniștit că aceste utilaje sunt pentru lucrări. Și acum am promis, am început să intrăm la licitație. La licitație nu pot să te duci cu coroacul și cu tot acolo. Știu, dar să știți că vă întrebăm și la anul și peste 2 ani unde sunt aceste utilaje. Pentru că dumneavoastră, deocamdată, sursa de finanțare nu ne-ați indicat-o. Nici nu ați trecut un proiect, doar că spuneți că ați trecut-o. Cum? Iată, nu este. Eu vă... am verificat acum. Da, mulțumesc. Da, da, da. Anexa. Am verificat. Vă arătați. Discuții?
Nu sunt. Supunem la voturi, cine este pentru, împotriva, abțineri, 16 voturi pentru. Proiect de hotărâre numărul 9, privind aprobarea indicatorilor tehnico-economice ai obiectivului de investiții utilități cartier Alexandru cel Mare, alimentare cu gaze naturale. Comisii de mediu. Aviz favorabil. Urbanism. Aviz favorabil. Buget. Favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru, domnul consilier? Împotriva, abțineri, vă mulțumesc, 17 voturi pentru. Proiect de hotărâre numărul 10, privind completarea hotărârii Consiliului Local Municipal Zorlar, numărul 604, din 17 decembrie 2021, privind aprobarea regulamentului de atribuire și folosirea locurilor de parcare în parcările de reședință din municipiul Zorlar. Comisii de urbanism. Aviz favorabil. Buget. Favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Nu sunt. Supunem la vot. Cine este pentru, domnul consilier? Împotrivă, abține 17 voturi pentru. Proiect de hotărâre numărul 11, privind obținerea acordului de vecinătate pentru reconstruire și consolidare Forțe 1 pe teren proprietate estimată, situat în municipiul Dălat, până la Tapărăriei, numărul 35. Comisie de urbanism. Aviz favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Domnul consilier. La acest proiect, dacă ne uităm bine, zice așa. Deci, centrala de aprobare asupra proiectului, așa, situată în acest moment, la locărie numărul 35, iar la hotărâre zice numărul 60. Deci, unii 60, ori 30. Proiectul numărul 11. 35. 35. 35. 35. Păi și zice, hotărâre, se aprobă acordul de vecinătate pentru construcția la locurile numărul 60. Deci unii 60, unii 30. Tu ești. Vor modifica, domnul consilier. Altcineva, dacă mai aveți. Mulțumesc. Altcineva? Nu? Domnule secretar, supunem la vot. Supunem la vot, cine este pentru. Împotriva, abține. O abține. Abține. Proiect de hotărâre numărul 12, privind darea cunoștință gratuită a unor suprafețe de teren către Delgaz VGSA în municipiul Bălat pe perioada executării lucrărilor de extindere a conducerilor cadare de gaze naturale și tratamentelor individuale. Comisiile urbanism. Aviz favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Nu sunt. Domnul secretar, supunem la vot. Cine este pentru, domnul consilier? Împotriva, abține. Proiect de hotărâre numărul 13, privind aprobarea acordului de vecinătate pentru construire frizerie pe teren proprietate privată, situată în strada Dimitrie Cantemir, numărul 96, în municipiul Dălat, Comisiile Urbanism. Aviz favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Nu sunt. Domnul secretar. Votăm, domnul consilier, cine este pentru, împotrivă, abține, 17 voturi pentru, domnule. Proiect de hotărâre numărul 14, privind darea folosință gratuită a unor suprafețe de teren în municipiul Bălat, pe perioada executării lucrărilor de branșament apă-canal și a lucrărilor de modernizare, înlocuire, extindere și branșament electrice. Comisiile urbanism. Aviz favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Dacă îmi dați voie. Vă rog. Aici aș avea o întrebare. Pe strada aceasta, unde strada este făcută nouă. Noi acum avem și acolo o aprobare care utilizăm. Cel voie 83. Ce o să facem cu strada? Oare cu garanția sau? E o întrebare, doamne. Deci avem acolo și ca nu trece să vă spunește de ea. Prin toate lucrurile de executare, la fiecare din bugetul local, fiecare din fonduri guvernamentale sau fonduri europene, dacă este necesitate de se intervine, se reface și s-a dus în strada exact în situația care a fost. Nu pot pleca domnul director de la Traizer și mai spun încă o dată, e obicei de a reface și nu compactează. Mai ușor obicei, refac și nu formatează. Și lucrarea în facerea nu ține mai mult de un an, doi. Deci aici ar trebui să insistăm pe compactarea corectă, iar unde sunt situații cu suprafețe mai mari, acea suprafață betonată așa cum asta este în procedură. Și trebuie formatat acolo unde sunt bine suprafețe.
De regulă aici știți cu omul își face treaba, după care își face și sănătate. Și aici e domnul aici. Atunci când îi se dă autorizația, scrie în procesul să se am să facem discuții? Nu să? Supunerea la vot, cine este pentru, împotriva, abține 17. Proiect de hotărâre numărul 15 privind aprobarea planului urbanistic general pentru obiectivul construirii de cot nou școală gimnazială de arte Nicolae Conința, municipiul Bărlat, strada Mihai-Cogălceanu, numărul 4, pe teren proprietate de Bărlat. Comisie Urbanism. Aviz favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții? Nu sunt. Domnul secretar. Votăm cine este pentru, domnul consilier. Împotriva, abține 17 voturi. Proiect de hotărâre numărul 16, privind darea folosință gratuită către Asociația de Mantutie Ortodoxă Puș, a 4 containere pentru colectarea selectivă a articolelor de îmbrăcăminte și învățăminte purtate și sau uzată și a articolelor textile purtate sau uzate și aprobate acordului de parteneriat. Și aprobarea acordului de parteneriat. Comisie Mediu. Aveți favorabil. Cultură. Favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții? Nu sunt. Votăm. Cine este pentru, domnul consilier? Împotrivă? Abține? Cu abținere. Cu abținere 16 voturi pentru hotărârea acestui. Proiect de hotărâre numărul 17, privind aprobarea scoaterii din funcțiune, casării și valorificării materialelor rezultate în urma casării a două mijloace fixe, înscrise în inventarul domeniului privat al municipiului Bădlat, aflat în concesiunea RCFP S.A. Bădlat. Comisie Cultură. Apare cultura, apare rău. Juridic? Favorabil. Discuții? Nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru, domnul consilier? Împotrivă? Abține? 16 voturi pentru neparticipare la vot. Hotărârea a fost adoptată. Proiect de hotărâre numărul 18, privind aprobarea indicatorilor tehnico-economice, a obiectivului de investiții, reabilitarea bibliotecii municipale, scolei de vest. Comisiile Buget? Favorabil. Juridic? Juridic? Doamna Dima? Favorabil. Discuții? Nu sunt. Supunem la vot. Cine este pentru domnul consilier? Împotrivă, abține 17 voturi pentru. Proiect de hotărâre numărul 19, privind aprobarea proiectului tehnic și indicatorilor tehnico-economice, obiectivul de deviere conductă gaze naturale pe strada Republicii, numărul 320 din municipiul Bărlat. Comisiile Buget? Favorabil. Juridic? Favorabil. Discuții? Nu sunt. Cine la vot? Cine este pentru? Împotrivă? Abține? 17 voturi. Proiect de hotărâre numărul 20, privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul amenajării dispecerat zona centrală. Comisie Urbanism. Aviz favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Nu sunt. Votăm cine este pentru, împotrivă, abține. Proiect de hotărâre numărul 21, privind excluderea în domeniul public al municipiului Bărlat al unor imobile. Comisie de Urbanism. Aviz favorabil. Buget. Favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții? Supune? Domnul Răzăran? Nu, am mai spus, domnul inginer, și dacă trebuie să fie atent pentru că mai sunt cereri de 2-3 ani care nu te urați. Nu pot să vă rămâne. Când? Ca așa să fie 3 ședințe. Când? Mâine, poi. Domnul consilier, dacă îmi permiteți, chiar și astăzi am avut o discuție și noi cu jurul. Asta și e foarte important. Da. Și de ce nu puneți doi? Am fost comos. Unul numele priviți, în altul au fost în bolul de muncă mare și am distrăviți cât mai repede să intră. Vorbesc de mine. Dar e de culturare. Ce spune? E de culturare. Nu, mai fac lucruri. Nu, dar eu vorbesc cu doare sufletul când spun, pentru domnul consilier. Chiar astăzi, domnul primar, la ușor, am spus, e foarte bună cu voi, adică face v-ați vorbit, dar știu. Nu, chiar am avut o
faci cu oamenii că s-a îngrozit? Are o problemă, domnul. Vreau să vă spun care e problema lui în carieră. Ce nu o spune? Nu știe să se vedea. El vrea să-i facă clipare. Nu o să facă niciodată. O să mă acoperi tabulări, proiectele, și să-și doarte. O să vii de la lor și lor vom stabili cine se ocupă, dar nu din el. Se depășează când îți vrea parola. Se depășează când îți vrea. Nu, vrei să facă tot. Da, asta are și multe probleme. Nu pot să gestionez toate anul din stăzii cere acolo unde fost. Care m-a avut un om? Domnul consilier Potăr, cine este pentru adoptarea acestui proiect? Împotrivă, abținere? Proiect de hotărâre numărul 22, oricum. Privind apartamentarea unui imobil aparținând domeniului privat al muncitului Bădar, Comisie Urbanism. Aviz favorabil. Buget. Jury. Discuții? Cine este pentru, domnul consilier? Împotrivă, abținere, 17 pentru. Proiect de hotărâre numărul 23, privind aprobarea repartizării unor locuințe sociale în vederea închirierii Comisiei Urbanism. Aviz favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Avem de timp de vot. Cine este pentru? Deci votăm 2, 3 și 5. Da. Cine este pentru?
Împotriva, abțineți, 7 de proiect de hotărâre numărul 25 privind aprobarea repartizării unei înșoiste construite din fondul secretar în vederea închirierii. Avem colegi de vot. Discuții.
Aveți buletin de vot? La proiectul 28 avem 17 voturi pentru domnul Isa. Mulțumesc, domnule secretar, vă rog să spun un proiectul. Nu este pentru domnul consilier, împotrivă, abține, vă mulțumesc. 17 voturi. Trecem la proiectul de text urmă de zi. Proiectul de hotărâre numărul 1 pentru aprobarea sprijinului financiar nerambursabil aportat în baza regulamentului privind regimul finanțelor nerambursabile alocate de la bugetul local pentru activități non-profit de interes local și pentru modificarea și completarea anexei 1 a parcele nevârlat numărul 303-31-2021 privind aprobarea regulamentului. Comisiile Cultură. Favorabil. Buget. Favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Dacă nu sunt, am să spună două cuvinte, foarte pe scurt. Rămân fidel ideii că principiul echității înseamnă distribuirea corectă și uniformă și echitabilă și în aceeași măsură a sumelor de bani privind finanțarea nerambursabilă pe toate cele 5 domenii. Nu punctele să primească mai mult decât toate celelalte la un loc. Și mi-aș dori să ajungem să putem finanța echitat. Mulțumesc. Așa din cele și lei. Dar mai sunt date de sigur? Nu sunt. Domnul secretar, vă rog să spunem la punem la proiectul. Cine este pentru, domnul consilier? Împotriva abțineri? O abținere? Împotriva. Un vot împotriva, 16 voturi pentru. Proiect de hotărâre numărul 2. Pentru aprobarea programului și de vizită estimativă al activităților culturale, artistice și sportive din luna iunie 2022. Comisiile Cultură. Nu m-am discutat. Nu m-am discutat în comisie. Era nu s-a discutat în comisie, nu alea mic, da? Buget. Favorabil. Juridic. Favorabil. Discuții. Dar nu e la buget. Este domnul Arău. Nu m-am pus să-i fac domnul Arău. Înțeleg? De la Comisia Cultură mi se spune că nu au avis pentru că nu s-a discutat. Deci să fie menționat că nu e de fără de lucru. Deci am fost urcat după ulterior ședinței de cultură. Nu e nicio tragedie, dar trebuie menționat. Aici mai e un amendament și impusă și ziua donatorului. Da. Deci, în vreo să fim inundatul programului nostru și să facem mai mult, să spunem, că va determina oamenii să vină să vină să se facă. O primă dată în programul nostru și chiar solicităm și prin spitalele, pentru că, în esență, ei sunt beneficiari ca instituții, dar oamenii să vină. Prinderea zilei donatorului programului pe luna iunie, care înseamnă financiar ce? 1000 de lei. Două benere care le vom suporta de la buget. Ok, am înțeles. Dar domnul primar, să știți că partea asta, institutul respectiv și de toți cei care se ocupă de acest domeniu, au finanțare la bugetul de stat pentru publicitate. Adică ei nu pun nimic la dispoziție. Noi le putem arbora, nu? Rapid, cred că fac și ei pe partea lor. Da. Ce ne asumăm noi 1000 de lei la un lucru de nu că chestii în mod, da. Facem și noi, se pune de două propuze în unii și până la undeva două. Da. Domnul președinte, la Comisia de Buget, Finanțe și apoi prin acceptarea tacită și la Comisia de Buget, a mai fost o activitate de prinsă în program, care se regăsește după lui s-a făcut modificarea. O activitate a Asociației Constantina Lajun, care este nebugetată și care presupune la sănătate la Biblioteca Municipală Sfântului Sfântului
acolo ce s-a interesat. Da, noi găsesc un program, dar doresc că va fi modificată și această anexă. Dacă faceți mațiune, înțelegem în ce sunt la... Ați fost atent, domnul... Ce este mediul? N-am văzut-o de la prost, poate. Noi nu avem documente care le-a dat. Noi avem 2-6 de anunțarea domnului, în ultima erorilor, și de 5-6 de asta. Foarte așa. Da, da, da. Așa este. Mulțumesc, doamna consilier, care e la plăcintă. Doamna președinte, cred că avem o omisiune de partea dumneavoastră. Acum, în iunie, sunt de 10 ani de când a dispărut maestru Marcel Cuveanu și cred că ar merita puțin respect din partea noastră. Să prindem în calendarul activităților de pe luna iunie și să facem ceea ce se cuvine. Mai sunt și personalități locale importante în viața orașului nostru. Am înțeles, am venit. Dacă nu avem un feedback, să nu spune cineva, e posibil? Am văzut și anotat. Păi, putem pune ca amendament sau facem completare prin amendamentul dumneavoastră anterior și prindem și această modificare? Asta era întrebarea. Prinde ca amendament în partea inițiatorului. Mie îmi pare rău că am trecut prin comisii și nimeni nu zice nimic. Întotdeauna... Păi tot mai așa m-a spus că n-ați trecut prin comisia de cultură, pentru că acest proiect a fost depus ulterior ședinței de comisie de cultură și probabil de aici este. Probabil de aici. Activitate, ce buget este? Ca și pe general de-am văzut. Mie nu știu de drept. Și ce dată? Acolo. 11. 13. 13. 12 iunie. Da, domnul Consiliu Tripa. Da, revin tocmai pentru că se discută despre personalitățile locale care nu s-au amergură națională și vreau să mulțumesc și să felicit municipalitatea pentru reintegrarea lui Cristian Simănescu, lui Cristian Simănescu în piața culturală până la Mapelatului, pentru că ați cert de literatură care e foarte novele. Trebuie să ne reamintim că pentru Cristian Simănescu este una dintre a fost și este și va rămâne una dintre marele personalități culturale în Mapelatului. Și dacă vreți, este vorba și de o abordare mai personală, pentru că mi-a fost profesor la Cercul de Literatură în cadrul casei pionierilor, acum cu Mare Perioad, și cine știe, poate că am meritat chiar mai mult, de ce nu poate chiar să schimbăm în gândirea grupului din Sfântul Haredă, Cristian Simănescu. Sfântul Haredă este o mare personalitate, dar el este celebrat la nivel național, se știu foarte multe despre Sfântul Haredă. Cristian Simănescu cred că are nevoie și de o recunoaștere de tipul acesta. Mulțumesc mult! Mulțumesc, frate, intervenții? Nu sunt. Domnul secretar, vă rog să punem la urmă. Cine este pentru? Nu potrivă mă spune. Cu abținere. Cu abținere. Proiect de hotărâre numărul 3. Privind transformarea costului vacant la teren categoriei funcționarul public de execuție de consilier juridic clasa 8-i, grad profesional superior din cadrul serviciului administrației publică locală, juridic contencios, în post de consilier juridic clasa 1-i, debutant. Comisia juridică. Favorabil. Discuții. Nu sunt. Domnul secretar, să punem la vot. Cine este pentru? Împotriva, abțineri? 7. Proiect de hotărâre numărul 4, privind aprobarea constituirii Asociației GAL Mihai Eminescu Dălar, având printre membri fondatori municipiul Dălar, comisie juridică. Favorabil. Discuții. Domnul Bubei. Vă rog frumos, acum vă întreb. Imediat vă întreb. Cam așa poate. Discuții, dacă sunt la proiectul numărul 4, dacă nu sunt pe acasă, am verificat și nu se făcuse corectura la temeniul de drept și apare continuare legea administrației publice din 215 în loc de ordonanță de urgență. Vă rog frumos, fac mențiune exact ca să puteți face modificarea fără să fie ilegal ulterior votul.
Am făcut deja modificarea în proiect. Am înțeles. În platformă nu apare, dar dacă s-o... Da, da, da. Ok. Acum, am văzut persoane fizice care sunt dispuși să facă acest act de voluntariat. Am văzut și excepute sa. Și am o întrebare foarte simplă, domnul director. Dacă în spatele acestei asocieri aveți o decizie a acționariatului, o hotărâre sau ceva, pentru că... Mă trebuie acordul dumneavoastră, Consiliul Local, și după aceea a dus pe toate filierea conducerii. Sunt acord? Nu trebuie să... Nu? Da, nu. Asta e cronologia. Da? Am înțeles. Alte discuții? Nu. Supunem la urmă, cine este pentru? Împotriva abține? Abține. Nu abține. Ușor ne face ce ai. Proiect de hotărâre privind aprobarea constituirii Asociației GAL Alexandru Ioan Cuza Bulat, adus printre membrii fondatori cu municipiul Bulat. Comisia juridică, discuții, supunem la vă, domnule. Cine este pentru, domnul președinte, împotrivă, abține? Abținere. Cu abținere. Proiect de hotărâre numărul 6 privind aprobarea protocolului de parteneriat educațional dintre municipiul Bulat și grupul copiilor Spiru Paret Bulat, pentru organizarea desfășurării în comun a concursului național de dans și costume ECO, fantezii de vară, ediția 17-a, comisiile buget, juridic, discuții, nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru, împotrivă, abține, 17 voturi pentru. Proiect de hotărâre numărul 8, privind aprobarea documentației expertiză tehnică pod beton armat peste râul Socotor, strada Republicii DN24 din municipiul la comisiile de buget, juridic, discuții, nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru? Împotriva, abține, 17 voturi. Și proiect de hotărâre 7 peste privind alegerea președintelui de ședință și a președintelui de rezervă pentru ședințe de 1 iunie 2023. Cine este pentru, domnul consilier? Împotriva, abține. Stați un pic să respect procedura. Comisiile juridic, discuții. O singură mențiune la articolul 2, doamna consilieră, domnul consilier, prin modificare, supunem la vot. Cine este pentru? Împotriva, abține, 17 voturi. Mulțumesc frumos, deci aștept în sanctis. Sunt doamna președintă, da. De aproximativ două săptămâni de zile la conducerea Poliției Municipale. Este domnul comisar și el Funane Ionel și a vorbit, a vrut să fac o scurtă de intervenție în cadrul Consiliului Local. Vă rog că luați locul de domnul primar, activați microfonul. La o discuție prealabilă de la primar la nivel de municipiu. Și pe domnul comisar, vă aș lua. Să rog, domnilor. Apăsați microfonul. Este apăsat. Mulțumesc. Să rog, domnilor, bună ziua, domnilor. De data de 15 mai, sunt venit la comanda Poliției Municipiului Bâlbrad. Comisar șef Nane Ionel Domnesc, am activat până pe 15 mai ca șef să investigați criminalii în cadrul Poliției Județenii Mastroi, funcție de pe care am cunoscut și cunosc foarte bine situația operativă de perioada Municipiului Bâlbrad. În această perioadă grea pentru noi, am constatat că perioada Municipiului Bâlbrad au avut loc foarte multe evenimente negative de violență extremă. Noi așa ne-am catalogat, pentru care am și dispus în domnirea unei, am dispus construirea unei zone speciale de siguranță publică în cartierul Podeni. Am constatat că în această zonă au avut loc multe conflicte stradale între persoane de etnie romă. Și etnie romă cu etnie română. Și am luat și măsuri radicale în reținerea și arestarea preventivă a acelor persoane care au fost suspecte de comiterea infracțiunilor. Nu am vrea să dau citire, am venit cu materialul pe mine, nu am vrea să dau citire, să vă vorbesc mult timp, sau dacă vreți să vă dau citire un material pe mine, situația operativă de pe raza municipiului Bâlbrad din anii 2021 și 2022 până în prezent. Vă da. Ce pot să vă spun este că în anul 2022, în 4 luni, au fost comise pe raza municipiului Bâlbrad 630 de infracțiuni, din care avem 220 de amenințări și 280 de lovieri și alte violențe,
Pentru noi aceste infracțiuni, pentru unii, aceste infracțiuni pot părea minore, dar în condiții în care acestea degenerează într-o bătaie stradală. Știți foarte bine că în bârlat orice conflict între persoane pe timpul după amiezii nopții devine tulburarea rușii și publice. Implică multe persoane, implică distrugeri de bunuri, implică o tulburare efectivă a rușii și publice. Am avut aceste scandaluri în general în zona Poteni, rare ori și în zona Munteni și rare ori și prin centrul Bârlatului. Și ultimul eveniment pe care l-am avut în seara de 20, în dimineața de 21 mai, a fost la non-stop de pe Bulevardul Republicii, acolo la Bloc Iris, lângă DG, unde care a culminat cu lovirea unei persoane care a necesitat internarea la spital Bârlat. De acolo trebuia să ducă la Iași neurologului, de acolo trebuia să ducă la Brașov neurologului. Domnul manager poate confirma. Dintr-un pumn a căzut și a... dintr-un pumn, dintr-un conflict în interiorul non-stopului, la ora 3 dimineața. Acolo am luat asemenea fratele văzut radicale, colegii noștri au fost ultragiați, am mers pe ultraj împotriva autorilor, i-am reținut, i-am arestat. Noi încercăm să luăm acele măsuri radicale pentru eradicarea violenței din perioada nu știu Bârlat. Dar, pentru a ne ușura munca noastră, aș solicita dumneavoastră să fiți de acord să mandăm în cartierul Podenie principal și ulterior, dacă permite bugetul și timpul, și în cartierul celălalt de mărginat și al municipiului Bârlat, a unor sisteme de supraveghere video, la care să putem accesa, vizionaliza și live, și pe înregistrare, toată mișcarea sau toate evenimentele negative din raza acestor cartiere. Nu cunoaștem foarte bine rețeaua de locare. Noi știm că există puncte de intersecție și există de la... Centru, nu s-a referit. Da, și chiar l-a rugat să vină în măsul local, pentru că de câte ori am avut un proiect de hotărâre cu cadrul de supraveghere, erau tot felul de discuții și opoziții în legătură cu aceste investiții. Deci nu este o glumă, la nivel de municipiu, cred că suntem pe primul loc. Pe primul loc, iar în ziua de azi, ca să fii, să spunem, performant și operativ, trebuie să ai acces la informații. Sper că o problemă a rezolvat-o, care mea să aveți acces direct la sistemul nostru, numai că trebuie să continuăm această dotare a municipiului Bârlat, de a măcar în intersecții, de la trei locuri unii depozită în gunoaie, gunoaie, dar... Discuțiile și opoziția celor care au făcut-o a fost exact pe acest subiect. Camerele de supraveghere în jurul unui container care ajungeau la valoarea de 11.000 de lei. Știm foarte bine cât costă o cameră, adică necesitatea prezentată de domnul comandant este fără discuție și o înțelegem. Noi am avut probleme, raport calitate-preț, obiectiv și a faptului că dotăm așa ceva în jurul containerilor, neavând altă modalitate de a urmări, dar în același timp nu ținem cont că orice ar apărea pe camera aia, nu o putem folosi mai departe, din punct de vedere juridic. Din punct de vedere legal, noi folosim acele camere de supraveghere dumneavoastră, care le ridică. Dar noi, ca aruncat punga de plastic în locul... Înțeles. Adică și lasă prin poliția locală, cred că se poate merge mai departe pe o sesizare, nu știu, cel că se poate. Cred că este... Deci, acest sistem de supraveghere de pe raza municipiului Bârlat este omologat, este aprobat, este supus unor condiții de operator de carte personală. Deci, tot ce preluăm noi de pe imaginile poliției locale sunt folosite ca probe în instanță și instanța le folosește judecătorul, le vizualizează direct de pe CD-uri și emite sau nu emite acele ordonanțe de reținere sau mandat de arestare împotriva autorului. Ultimul caz, cel de la blocul Iris, de acolo la confecții, ne-a adus numai pe imagini de camere de supraveghere pe care am luat atât de pe colegii noștri. Colegii noștri sunt dotați cu bodycam, după cum știți, ce colegi de la ordine publică, și camerele de la non-stop. Deci numai pe asta am mers în instanță și au dat mandat de arestare preventivă pentru trei persoane foarte violente de pe raza nu știu Bârlat. De vorba de un băiat sau acolo și unul Dorășoiu. Și un Botez.
Și acum ieri am arestat încă un cetățean dură din cartierul Codin, care la fel a văzut în obsession în sâmbătă noaptea agent de bază. La de-aia cuțitul. Ce am dat la câte zile a luat? Și a exerciție. Da. Deci vă dați seama, dacă a ajuns un cetățean de rând să taie agentul de bază într-un club cu cuțitul, și mă credeți, mai avem la omul de pe stradă care este nedotat. Și totuși fapta, pot să vă întreb ceva în particular aici? Fapta, de câte știu eu, undeva din 15 mai sau ceva de genul. La obsession? Da. Nu, e de sâmbătă noaptea. Acum, sâmbătă trecută. Sâmbătă trecută. Ok, azi e bine. Da. Și a zis că l-ați luat ieri. Durează atât de mult când e vorba de... Durează formatorul, domnul președinte de reședință. Aici nu depinde de poliție. Poliția... Nu, am întrebat. Nu pot să-i părați să-l întrebi, domnul comandă. Deci nu periculos, nu-i să vă și răspund. Noi trebuie să creăm un probatoriu. În orice dosar, poliția creează probatoriu. Probatoriu se creează atât de pe probe, martori, cât și de pe imagini, camere, supraveghere, identificare de martori, pe care acei martori care au văzut ceva. Noi ne întâlnim această reticență a tuturor să declare împotriva agresorilor, pentru că ulterior și ei la rândul lui pot fi agresați de către acel agresor. Dacă nu luăm măsuri de la seama împotriva autorilor, să mergem cu ei până la măsura reține și arestări preventive, o tot perpetuează în aceste agresări. În legătură cu cazul de față, noi am avut luni, marți, am avut cercetări în dosar. Miercuri am făcut propunere parchetului pentru emiterea unui mandat de percheziție domiciliară ca să putem intra în casa țiganului, alutura. Mă duce scuze, am contat cu țigana, ei sunt de acord cu cuvântul ăsta, să știți, nu mă rog, da, încerc scuze. Să putem intra în casa lui pentru că altfel nu pot să scot din casă. El stă în casă, nu ai voie să intri în casa omului, că este doar domicil. Joi a făcut percheziția domiciliară și am scos din casă, l-am cercetat, l-am reținut, l-am arestat preventivă seara, noaptea, l-am arestat preventivă. Noi am făcut treaba. Faptul că a trecut 5 zile sau 4 zile de la momentul comiterii faptei, pentru noi este constituirea dosarului penal și probatorul la fel. Am înțeles. Bine, există și riscul să dea granța în cele parcine. Nu. Avem măsură de precauție. A fost dat în Consiliul de Frontier, avem. Deci avem măsură de precauție cu... Am înțeles. Ce doresc să ne mai spun? Dacă există întrebări, da. S-a eliminat acea procedură să făcea adres către poliția noastră, de ca să răspundem. Acum am rezolvat domnul Comandă așa la acest direct, am făcut de acolo să intru direct, să nu face adresul, el a plecat din Polonezul, la Moldova sau la altă parte, eu nu face adresul. Și eu cu foarte bun pe discrederea noastră, cu omorul, ca din instanța, le folosește ca probe. Acum, nu e sarcina noastră să dotăm acest sistem, să avem chiar și în zonele marginașele cu suprafețe. Unde este pericolul mai mare cu celălalt. Toți ne dorim să stăm într-un oraș, să trăim într-un sigur. Nu da, sunt de asta. Problema este că am lăsat domnul centrale. Dar ce întrebări? Da, domnul. Da, domnul comandant. Vreau să stăți din 5 mai mai mult. Da. Dar mai ai fost... Știu, cunoașteți. Deci cunoașteți foarte bine. Cunoașteți foarte bine. Mie mi s-a părut foarte... Adică exagerată intervenția de acolo. Când? Conflictului, între cele două familii, când s-a zis... S-a părut exagerat, vă spun și de ce. Acolo a fost vorba de două familii, se încărea două familii, n-au existat victime, nu. Eu vă spun ce dumneavoastră... S-a părut extrem de exagerat, pentru că v-ați dus acolo, de criza și 40 de mașini, vă rog. Foarte mulți polițiști care stau în scăria, copiii aia de acolo, dar asta e altă lată la discuții, e mai mult sugeat. Ce vreau să fac, dacă v-ați suplimentare de credit 4 ani și decât să vă duceți odată la oameni, să-i speriați de tot, duceți-vă mai des și echipajul ca să se patricheze continuu zona aceea. Iarăși, care mi-a ajutat de vedere, mi se pare iarăși cum ai venit. Cu forțarea noastră. Dar vedem cetățenii de acolo, nu stau ce fac. Nu-i corect.
Eu zic că probabil... Eu v-am spus și până cu acea imagine să fie acolo, nu știu ce să confieze prin probatorul. Dacă vă bazați, eu nu sunt de acord cu care de vedere așa. Eu știți, că nu sunt de acord. Pot să spun? În zona cartierului Poteni, 30-a 4-a, au fost făcute niște previziuni ciliare, la care au participat într-adevăr multe resurse umane din partea IPJ Vaslui, nu pot să nici până la care au participat forțe de sprijin din cadrul detașamentului de intervenții mobile Bacău și Vaslui și Bâlar. Da? Toate în prisma faptului că atunci când intrăm într-o locuință, noi trebuie să fim protejați. Da? Fiecare locuință a avut câte 5 polițiști, dau de exemplu, sau 4 sau au fost acolo și cu o echipă de specială de intervenție, pentru că noi trebuie să fim protejați. Noi nu sunt copii minori, poate așa. Unde au fost copii minori, niciun copil nu a fost violentat. Da? 5 oameni pascați în casă. Noi nu știu. Da! Pe domeniul public și nu pe domeniul privat al oamenilor. Deci este vorba de stradă. Dar sunt orașe, am fost la Sibiu, deci Sibiu este un oraș total supravegheat, pe domeniul public. Au atât de performante camerele până la nașturi. Deci, de-aia primarul lor a fost președinte. De-aia de ce în cazul ăsta, aveți puterea să solicitați poliții locale, o analiză a camerelor care nu sunt utilizate la măsura care... În care nivelul de risc a scăzut, sunt anumite zone, haideți că sunt... Noi trebuie să extindem, nu... Nu poți să-i spui peste tot.
Bun, dacă mai există intervenții, domnul Cuiban, doamna Dima, domnul Luca, vă rog în ordinea asta și vă rog să spuneam. Da, aș vrea și eu să vă felicit pe aici, domnul director, pentru numirea funcției și să faceți întâlniri cât mai des se cunoaște, de exemplu, la curent, cu tot ceea ce pretindeți și sunt în asentimentul dumneavoastră că trebuie diminuat fenomenul ăsta al comportamentului violent în spațiu public și nu asta. Spațiu privat, eventual, dar evident că trebuie avut o mare grijă atunci când intervii în proprietatea privată a unor persoane. Ceea ce aș vrea totuși să vă recomand, mă rog, având în vedere totuși particularitățile comunicării publice și recomandările Europei, este să nu mai faceți relații între faptele reprobabile comise de către unii dintre concetățenii noștri și identitatea lor etnică, că nu este recomandat, să știți, da? Adică ei nu comit fapte reprobabile pentru că sunt pe anumite linii. Ci dăm lucru datorită unor circunstanțe economice, sociale, de altă natură. Dar nu neapărat pentru că aparțin de etnică, nici Simona Halep nu a câștigat Roland Garrosul pentru că e româncă. Pentru că la alte formate, mă spui mai pe domnul respectiv, vă spun. Da, bine, mulțumesc și vă doresc un succes și vă mai așteptăm în comisia. În Consiliul Local. Doamna Dima. Doamna Dima. Eu mă felicit pentru comunitatea de la și mi-a felicit pentru atunci când... Microfonul, doamna Dima. Vreau să vă... Uitați-vă tare, când și a ne prezenta situația actuală și nevoia pe care dumneavoastră aveți, sprijinul pe care vreți să vi-l dăm, pentru a putea să stăpâniți cumva mai bine acest fenomen infracțional. Ceea ce v-ați referit dumneavoastră, eu s-a întâmplat, fiind avocat de profesie, chiar să fiu la acele audieri și asta spun pentru colegii mei, poate prin ceea ce voi povesti eu acum, o parte din ei vor, care nu sunt încă convinși de importanța acestor camere de supraveghere, poate îi voi convinge. S-a întâmplat că am fost la audiere atât în ceea ce privește conflictul între familiile din Podem, cât și acum cu conflictul de la Mustop. Ceea ce privește conflictul care a fost în Podem între cele două familii, asistând la audierea persoanelor care au fost implicate, aș vrea să vă spun că a fost nevoie de acea zonă de siguranță, deoarece cele două familii, chiar în situația în care polițiștii erau acolo și jandarmii, prin telefon se amenințau și veneau unii spre alții pentru a-și aplica lovituri decisive. Unul dintre ei a și fost internat în spital cu răni multiple. Ca să zic că nu a fost, domnul consilier Răducanu, o chestie doar de amenințare verbală. Acolo a fost o situație chiar tragică. V-am spus că am participat la audierile persoanelor implicate și de-aia cunosc situația. Probabil că dacă aceste camere de supraveghere ar fi fost montate mai mult și nu numai în cartierul Podem, și în cartierul Mutec, și pe deal, și acolo, în orice loc unde există un risc, este foarte bine. În ceea ce privește situația de la Non-Stop legat tot de acele camere, vreau să vă spun că, datorită faptului că s-au făcut acele înregistrări, am putut constata în birou procurorului exact ceea ce s-a întâmplat la fața locului. Una mi-a spus mie, una dintre persoanele implicate în acel conflict, iar alta am văzut pe camera de supraveghere. Deci acolo lucrurile au fost foarte clare. Se vedea foarte clar momentul în care a fost luată persoana pătămată de piept și trântită cu capul de scări și apoi când i s-a aplicat o lovitură peste cap cu piciorul. Va să zic că noi trebuie să dăm tot concursul domnului comandant pentru a-l ajuta în stârpirea acestui fenomen infracțional și aș vrea să vă mai spun apropo de situații răspunsului consilierului Răducanu, că ar trebui să fie o mașină care să meargă în fiecare zi
zi, la anumite ore în cote, vreau, probabil domnul comandant va confirma ceea ce afirm eu, numărul personalului este destul de redus, iar felul în care s-a modificat codul penal, prin faptul că limitele de pedeapsă au fost reduse extraordinar, a permis ca infracțiunile persoanele încercate cu legea să nu mai aibă frică că dacă vor să păși infracțiuni de natura aceasta, lovit și alte violențe sau amenințări, vor părți mare lucru. Și de aceea polițiștii sunt un mare pericol, chiar în raport de faptul că limitele de pedeapsă sunt foarte mici. Eu cred, domnul comandant, că colegii mei consilieri vor fi de acord să vă sprijinim pentru că este pentru binele cetățenilor acestui oraș, indiferent de etnia lor. Dar să știți că transformația de la un factor și la evacuație. Da, e altă discuție. Haideți să revenim totuși la ședință. La peste ordinea de zi. Mă bucură de prezența dumneavoastră, domnul comandant. Eu n-am înțeles nimic greșit din următoarea dumneavoastră și n-am înțeles că ați face vreo... că e etnie cu infracționalitate și la urmă nu-i fac destul. Dar nu zice că... Vreme ce... Da, m-am întrebat. Dar nu zice că... Cu totul respect. Am zis că vreo a comis infracțiune din cauza de este... Da, m-am întrebat. Domnul comandant, mai aveți ceva să completați, să menționați? Imediat, dar... Domnul colegi, poate continui și noi. Mulțumesc că m-ați primit. Dar am terminat. Da, spuneți. Mulțumesc, m-am primit și cu Consiliu și cred că, ca și cu de încheiere, consider că viața și identitatea unei persoane este importantă decât orice conflict între noi, cetățenii care putem avea un drept de decizie asupra unor... asta de sigur vorba aia. Mulțumesc frumos! Mulțumesc! Mulțumesc! Mulțumesc!